venit, Radule! Mulțumesc mult! Ce faci, Radu? Bine, sănătos! În afară de că-ți dorești să o bați pe Mariana... Aolea! Științe economice, Mariana, ai terminat, nu? Ce ai terminat, Radu? La fel! Uite-i! Ce promoție? În 2009. 2009? Da. Mariana, tu promoția? 91. E o distanță. Ai lucrat vreodată în meseria asta? Am încercat odată, nu a fost să fie. Am luat-o pe alte căi. Ce căi? Am început o perioadă pentru partea de protecție a muncii, prevenirea incendiilor. Acum ISO aia cum ar veni, nu? Da. Ok. Iar acum am făcut un alt pas mai interesant și mai antrenant, să spunem așa, director de producție la o fabrică de nutrețuri pentru animale. E bine. Păpica. E întotdeauna. Burtica va avea tot timpul întâietate. Da. Căsătorit, Radu? Da, căsătorit. Un copil. Radu, da. Cât ai zis, Mariana? 3.000? 3.700. Ne frecăm mâinile și ne gândim. 3.700, ușor de bătut. Radu? Nu întotdeauna. Gata, da? Da. Adică începem. Sunet care se aude când bate cineva. Cioc. Cioc! Două secunde. Bun. Interjecție era asta. Nu ți-am mai zis-o că sigur ai fi luat ciocul. 2 secunde 400. Mariana, la... ții minte la prima... Eu eram sub linie. Erai... Radu, stai la bloc? Da. Coridorul ăla de trecere la bloc îi zice coridorul când te duci spre, sau poate nu omul, când te duci spre casă, e un culoar aflat sub primul etaj. Alee. La bloc. Nu, aia e lângă. Aia e aleea când ajungi la bloc. Dar eu zic de culoarul ăla aflat sub primul etaj al construcției, sub primul. Holul. E spațiul ăla, Radu, un gust liber prin care poți să treci. Spațiu așa, un spațiu, un gust și liber. Treci prin el. Uite, treci prin el. O galerie supraterană. Scară. Nu, în orașe, în spatele blocurilor sunt gangurile. Da. Nu am avut interacțiuni prea dese cu gangurile. Gang, Iulia. Gangul a prins cineva. Da, Mariana? Am gang la bloc, să nu mai spui de acolo, că l-a prins de acolo. Bun, las-o așa. Ne-am întors la zero. Nicio problemă. Hai la 500 da. De lei. Domnule economist, persoane care formează baza sau personalul, uite, o unei clinici, de exemplu. Îți dau o literă. Îți dau o literă, să nu uiți de litere, te ajută mult. La clinica medicală sunt așa, sunt medici, sunt asistente. Mai ziceți, ce mai sunt la clinicile medicale? Mai ajută-mă, Mihai, la clinica medicală. Cum? Îngrijitoare. Îți mai dau o literă, ce să fac? Și în armată, hai cu armata. Cadre militare, cadre medicale. Cu armata m-a ajutat mai mult. Cu armata, da. Mai degrabă? Dar da. Și cadre medicale, știi? Da, corect, corect. Te-am dus la armata, ai luat-o. Aveam așa o conexiune... Cu armata mai apropiat. Da, o amintire dragă. 5 litere, Radu. Rămânem la 500 de lei. A lua decizii rapide, în grabă. Literă. Când iei decizii de-astea, acționezi fără să te gândești prea bine. A se pripi. Te pripești, perfect. Un minut. 700 de lei. Pas cu pas creștem, Radu. Ne ducem tot mai sus. Fii atent aici. Clădirile destinate evenimentelor culturale sunt... Astea destinate evenimentelor culturale. Literă. Templele artei. Temple are artei. Galerii. Lasă-le galeriile, galerii cu gangul, cu galerii. Da, și la galerii, corect, când expui, îți mai dau o literă. Îți mai dau o literă. Locul de muncă al lui Piersic, uite, al lui Beligan. A fost al lui Teatre. Beligan. Teatre.
Era greu, Manu. Nu l-am luat. Nu l-a luat. Da. Manu, ce nu l-am luat? 1200. Îți dau un adjectiv, Radu. Hai la un adjectiv. Fii atent. Care trebuie evitată pentru a preveni posibile efecte adverse. E într-un fel. Da, stai să o mai luăm o dată. Primejdie. Eu să știi că nu-ți pot confirma, că n-am voie. E adjectiv, asta pot să zic. Literă. Îți dau o literă. Are un impact negativ asupra mediului, de exemplu. Îți mai dau o literă? Îmi place literă. Zgârcenia ta la literă. Uite-l, Mihai, cât de concentrat e. Poate să provoace probleme de sănătate. Fiți atenți. Chestia asta este... nocive. E nocivă. Nocivă. Cum ai zis? Tu ai zis altceva. Nocive. Nocive și eu nocivă. Te-am corectat cu nocivă, dar e bine. Las-o așa, e bine, că dădeam noi până la urmă, da, nocivă. Da. 1600 de lei, domnule director. Bun. 700 de lei, Radu, 7 litere. Rulouri românești care au origini turcești. Literă. Uite-l, Mihai, cum l-a prins, că i s-a luminat fața deodată. Știi? Ci că noi zicem că sunt tradiționale de ale noastre, dar auzi că nu, că ele sunt turcești. Cum o cheamă pe soția ta? Tolia. E pentru ea dedicația asta. O să te duci acasă, mai dau o literă? O literă. Să te duci acasă și zici, mă, nu-ți fac eu mâncarea aia umplută cu preparatul ăla sățios? Mă, nu-ți fac, Radu, așa ceva? Te-ai dus la negru și n-ai știut nici măcar de... sarmale. Bravo, Radu. L-ai prins, da. Mihai, așa-i? Da. Sarmalele. Ai prins, Iulia, sarmalele, da. Cuvântul de când ăsta? Când ai zis că sunt turcești și... Atunci l-ai luat? Da. Radu, ăsta e simplu. Dar dacă îl iei gândind, privind definiția, material sintetic din care se fac saltelele pentru fitness. Literă. Materialul ăla din care se fac... literă. Sulul ăla pe care îl desfaci. Sulul ăla. Și sacul de dormit, de exemplu. Izopren. Bravo. Bravo, domnule director. Izoprenul e corect. Cât, Mariana? 3700. 3700. Ești la un cuvânt și mai bine de primul loc. Radu, îți dau definiția care zice așa, cuvinte echivalente. Bravo. Sinonime. $300 ca să ajungi la egalitatea Marianei. Un minut mai avem, plus două secunde, care se află, Radu, situată la distanță de alte elemente. Literă. Pe logică, omule. Fii atent. E la distanță de alte elemente. Cum e? E sigur? Bravo. Depărtat. Și dacă nu te-aș fi întrebat, te-am întrebat, e sigur? Ai zis, da. Depărtată de restul obiectelor. E depărtată de restul obiectelor. Perfect, da. Dar cum e dacă e depărtată de restul obiectelor? Piesă dintr-un ansamblu depărtată de restul obiectelor. Ea cum e? Detașată. Care e detașată, care nu mai coexiste cu restul. Este, care nu mai coexiste cu restul. E separat, da. M-am grăbit, m-am pripit. Erai în cuvânt echivalent. Era da. În sinonime. Da. Cea. Graba strică treaba. 46 de secunde, s-a întors pe locul 1, Mariana. Putem să ne revenim, Radu. 9 litere, 900 de lei. Fructe sălbatice, mici, cu gust acrișor și proprietăți antioxidante. Știu că sunt multe, dar asta trebuie să intre 9 litere. Îți dau o literă. Literă. Ești zgârcit la litere, nu e bine. Arbuștii ăștia cresc la munte, în tufe cresc. La munte arbuștii ăștia.
Îți mai dau o literă, îți mai dau o literă, Radu, hai. Bobițele alea mici, bogate în vitamine, au bobițe așa micuțe, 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 bogate în vitamine. Merișoare. A venit și unul ăla te-a salvat. Merișoare. 3700, Mariana, da? Radu. Material tradițional folosit la vechile manuscrise. Literă. Literă. Suport. Literă. Auzi, e simplu. Pergament. Bravo, omule. Bravo, 4.000 de lei. Perfect. Fii atent aici. Dacă știi să-ți gestionezi bine astea 8 secunde, te poți duce la 6.000 de lei. Da. Dacă știi. Dacă nu știi, poți să cobori și să o lași pe Mariana pe prima poziție. Aici corect. Depinde de mintea ta, Radu. 8 secunde. În 8 secunde, gândește-te tu cum să cer litere, cum să-l încep? Da. Radu, pentru locul întâi, pentru 1000 de lei, cei care aduc culoare în tribunele de... Literă. Pretutindeni, ți-ai lăsat 4 secunde, fix la jumătate, bravo. 8 aveai de totul. Deci aduc culoare, ia-o pe logică, ia-o pe logică. Ăia care aduc culoare... Ăia care iubesc competițiile sportive, ăia care sunt de un fel oamenii, ăia care vorbesc mereu despre pasiunea lor, toată ziua numai vorbesc despre... Suporteri ai zis, fani adevărați, suporteri sau suporteri, mă! Microbiști. Da. Suporteri! Da. Dar nu intra suporteri, era mai lung, microbiști. Da. Fix eu să ratez microbiști. Ești pasionat de fotbal? Da. Mariana, tot pe unul? Tot încă. Pe unul. Da? 3700. Mai un pic. Radu, ultimul. 4 secunde. Ultimul. Poți să fii pe locul 1. Ai coborât din nou pe 2, dar în astea 4 secunde poți să iei cuvântul și să te duci pe 1. Auzi? Cere litere când eu încep să vorbesc, da? Okay. Tu încearcă să ceri cât mai multe litere ca măcar să sari pe unul. Da. Radu. Care nu poate literă, fi literă, pe... Literă. Șeput prin intermediul simțurilor fizice. Deci nu poate, Radu, să fie perceput prin intermediul simțurilor fizice, omule. Fizice. Fizice. Hai. Hai. Nu poate fi atins, nu poate fi măsurat. Hai! Intangibil. Cum? Intangibil. Dacă nu te-am tot... Intangibil! Hai, hai, hai. Te-au luat transpirațiile pe ultimele cuvinte. Hai să foarte interesant, plăcut, greu aici, dar e o experiență frumoasă. Și toate sentimentele te trec în astea 4 minute. Da. Da. Uneori așa e și acasă. Corect. Bun, 4.000 de lei. Mariana, îmi pare rău, a sărit directorul pe 1. Asta e, felicitări. Felicitări, are dreptate, Radu, mulțumesc.